Salut, eu sunt Cătălin și astăzi facem un nou videoclip pe acest canal, fraților. Facem un videoclip de Brawl Stars, după cum vedeți deja suntem pe calculator pentru că vreau să mă schimb și un pic, da? Astăzi, după cum vedeți, deschidem toate nebunile astea. L-am câștigat și pe Fang, încă nu l-am deschis, deja cred că am vreo 5 ore de când l-am câștigat, doar că nu am vrut să-l deschid pentru voi. Ok, astăzi vom face tot box opening-ul ăsta. V-am spus că avem 5 mega box-uri, fraților, avem 5 mega box-uri. Așa că în 3, 2, 1, haideți să-l deschidem pe Fang. Nu pot să cred, 3, 2, 1. What the fuck, nu cred, bă. În sfârșit, bine. Mamă, cât de frumos, bă. Ok, l-am câștigat pe Fang în sfârșit. Acum haideți să începem cu toate nebunile astea. Nebunii, paranii. Ok, în primul absolut nimic. Haideți să începem cu brawlbox-urile prima dată. Poate îl câștig și pe Grom sau măcar, nu știu. Nimic. Ok, ha. Absolut nimic. Lui din greșeală am deschis un big box, dar nu contează. Oricum avem o grămadă. Ok, absolut nimic. Bine că l-am pe Fang deja, asta contează. Bă, poate îl câștig și pe Grom. Bă, uita-mă de ceva, bă, cât de bolnav. Bă, frate, uita, bă, tu-ți... Bă, cât de prost, mă. Mă. Dar stai că el este, mă. Stai că eu l-am pus. Bă, dar nu mă pricep, mă, deloc. Ok. Gata, mă, l-am pus aici frumos. Am privit și quest-ul ăsta. Stați, mă, ne-a rămas. Ok, stai că mai avem, cred că absolut nimic, nu contează. Haideți să începem aici cu big box-urile. Ok, nimic. Ok, 3 de 1. Fuck, 60. Nu contează. 84. Bă, ce e cu ghinionul ăsta? Ok, cred că avem, da. Ok. Am și aici unul. 42. Nu te cred, bă, frate. Ok. 61. Absolut nimic. Și aici 58. Sincer, mă chinui foarte mult să strâng toate aceste boxuri. Pentru 3 de 1. Nu te, bă, frate, cât de aproape. Nu știu aproape. Și dat Star Power pe Edgar, Star Power Hard Leading, nu contează, știu Star Power ăsta. 60 de bănuți, cum? Ok, hai să mai deschidem unul, 59, absolut nimic. Bă, dacă un pic Grom sunt cel mai fericit din galaxie. 54, nimic. Scuzați-mi sunetul ăsta de la mouse, dar credeți că n-am ce să fac pentru că, da, așa este el. Ok, bă, mult, cred că mai am, sau poate nu chiar mult. Bă, sunetul ăsta sincer pe mine mă desperă. 60. Ok, am aici două la rând, ok. 96, bă, ce cu ghinionul ăsta? Ok, hai să continuăm. 49, fuck. Și acum trecem la treburi serioase, dacă nici din mega box-uri nu pică, haideți să ne punem poate alt cod, habar n-am. Se mișcă un pic în lag, dar nu credeți că am ce să fac. Chiar nu am ce să fac. Ok, haideți să ștergem și să punem, nu știu. Eu Madalin nu știu că cel mai bun, dar haideți să punem Lucas, de exemplu, de data. Știu că și codul ăsta e bunișor. Merge și asta. Mai am, bă, stai, mai am vreun big box ceva. Și nu știu. Ok, nu am niciun big box. Ok. Haideți să începem cu mega box-urile frumos. 3 de 1. What the fuck, 6 iteme din primul, nu pot să cred. 3 de 1. Bă, stai, ce mulți am, te cred. Nu te... Bă, ce asta, bă? What the fuck?
Bă, ești prost la cap. Bă, cum am câștigat-o pe Lola șansă de mitică, ești nebun? Bă, cât de bine, nu te cred. Haideți să mai dăm un Megabox 3 de 1. Dacă își dăm asta 6, fac. Bă, era deja prea mult. 200 de token. Am. Haideți și pe ăsta. 3 de 1, start. 5, ok. Nu e nimic, cred că deja am câteva puncte pe Feng, habar n-am. 6, nu te cred. 3 de 1. Ah, fuck. Cred că mai am un Megabox și gata. Spune că trebuie mai am 2. Nu, gata, cred că e ultimul. Ok, haideți și ultimul. 3 de 1. Fuck, asta e. Ok, sunt foarte mulțumit, mă jur. Că sunt foarte mult. 4, haideți să dăm și punctele astea. Cred că o să dau pe Feng pe toate. Bă, pe Feng măcar, stai un pic să-i dau așa repede unul. Măcar cât pe 5. 26 de brulă, bine mă. Bine rău. 46 cred că, what the fuck. Am 46 de brulă, haideți să-i dăm aici acum lui. Cred că peste 25 să le pun pe Lola. Ok. Mai am încă 25. Să pun pe Feng, cred că pe toate pe Feng o să le pun pentru că e foarte bun și vreau să-l duc. Bă, cât de aproape am fost să dau pe Pemăr, ești nebun. Deja eram pregătit să dau. Ok, bă, ce fericit că mi-a picat Lola aici. Am 9 deja, 9 crămaci, mi-a rămas bază, sincer să fiu, bază, îl doresc, mamă, din toată inima, dar cred că e mai bun Lola, sunt mai bună Lola, credeți-mă că e fenomenală lui brawlerul ăsta. Haideți să punem astea pe... Și nu știu pe ce să le pun, haideți să le punem pe Lola pentru că și ea este fenomenală, ce să vă mint. Ok, mai am și pe Feng 75, da? 50, ok. Cum avem aici încă atâtea. Haideți să le dăm lui. Avem aici 50. Ok, astea să le dau ei. Și asta îi voi da lui. Ok, băi. Ok. Așa, bam. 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 Și power 6, e foarte bine, mamă, cât de mici. Ok, și aici tot dăm așa, așa și încă o dată așa. Level 4 direct. E foarte bine. Mamă, cât de bine, mă, nu te cred. Cât noroc să am să câștig pe Lola cu șanse de mitică, ești prost. Cu șanse de mitică, nu? Da, mă, Lola is mitic. Și bază l-aveam ca epică, gen. Da. Ok, mai rămas atâția brawleri, am 46 deja din 54, bă, foarte mulțumit de unboxing-ul ăsta. Ok, cam atât, haideți să-l punem pe frumușelul ăsta. Ok, boys. Cam atât și cu acest video, fraților, nu uitați să apăsați acolo butonul de like și ne vedem data viitoare cu un nou video. Pa! Sau mai bine zis, cu game modurile, cu Lola și cu Feng. Pa, pa!